Bună ziua! Și bine v-am găsit la o serie de Minecraft Survival. Stai aici cu Leo. Salut! Și aici suntem amândoi. Și vom începe, că am văzut că a tăiat pe aici ceva. Hai să începem, să adunăm lemn. Da. Am băgat pe OBS un mod să se vadă luminos, ca să nu se vadă urât. Și sper să nu se vadă urât pe filmare, că dacă îl scot. No, bun. Tăiat Ok. copac. Câte bucăței? Eu am 6 momentan. Da, dar normal că nu se poate face. Luăm asta, hop. Gata. Nu, dar tu asta să ne facem și o casă. Gata. Crafting table. Ai făcut-o deja? Da. Poți să-mi faci și mie un topor? Stai că am uitat cum se fac bețele. Nu mai știu cum să fac bieșele. Bețele. Păi vii două loguri și pui așa, două blocuri. Și să și două bețe. 4 bețe. Ia, gata, Mi-am știu. făcut un topor. Așa, bun. Da. Am dat să găsim de mâncare că mi-e cam foame. Începe să fie Nu foame. vreau ca o să mă. No, bine că tot Ok. o să fac. Ca să nu mă pierd, am să pun un waypoint aici. Lopată. Ok. Am pus aici un waypoint. Că mă duc să caut de mâncare. Să nu mă pierd. Ok. Avem și un cave. Oh, nu. Ma. Ce s-a întâmplat, bă? Vin doi după mine. Un zombie și doi creeper. Ba, cred că știi ce trebuie să facem, nu? Mama, am găsit un lac înghețat. Bă, eu cred că știi ce trebuie să facem, nu? Nu. Dai și sapă în jos și stai acolo până ce se face dimineață. Dar știi unde este crafting table-ul, spawn-ul. Am pus waypoint. Pe Să el nu mă pierd. am cam luat. Nu prea mai ai, așa-i? Nu prea e mâncare, ce pot să zic aici? Hai să omorâm. Hai că mă duc să omor un zombie acolo să avem ceva mâncare, totuși că e putrezită. Merge pe început. Asta, că e mâncare putrezâtă, dar măcar poți să o mânci. Să nu dacă e să se spere pe mine că folosesc lună client, aia e. Salut, O bă! să dezactivez. Omor! O Hai! să dezactivez hărchemara, că m-am jucat Uite ce față de boschetar are ăsta, bă. Când ajung și eu la un loc sigur, o să activez și eu hărchemul. De fapt o să Hai. dezactivez. Nu, mi-am stricat pickaxe-ul. Dă-te, îl lovesc cu mâna. Du-te de aici, mă. Așa, bun. Așa, gata. Am dezactivat Da. hărchemara. Știi pentru ce era? Nu, Când îți iei de-a mea și să se miște camera stânga sau dreapta. ne-am drogat. Oh, nu. Du și mie că mi-e foame. Ia unul. E folosul tău. Am saturation, puțin. Dar mie nu mi-a dat efect Mie de da. hunger. Mie nu. Nu. Hai că o fac. Trebuie să fac. Ma, și numai două. era să spici în cap. No, fine. Chest. What? Am Unde flint. ametist? Bă, putem face flint and steel. Bă, Du-te, bă! Skeleton! Du-te! Du-te, dică, du-te! nu mai Mor e imediat! și eu. Hai ca să-mi bag bright. Nu, bine, bright-ul e bright. Eu zic să stai. Uite skeletonul, bă, uite-l, uite.
Mi-a văzut. Dă și foc! Dă și foc! Du-te bă de aici, scheletonule! A, bun. Nu! Mor! Bă, stai că ne-am pierdut mai toate itemele. Hai să ne apucăm. Asta ca care Vine Skelly! Au! hai că mă apuc iară să tai la mine. Că ne trebuie lemne pentru crafting table. Unde ești? Îți afară. Sau unde? Nu mă ajuți! Unde am început noi? La spawn? Cam pe acolo, prin Îs zona pe aia. la 49 de metri în jos. Bă, nu se poate să iau ușor. La 49 de metri în jos. Mai am o inimă, mai am o inimă, mai am o inimă, mai am o inimă! Te văd, frate, bă, du pe acolo! Mă stai că fac repede, am un crafting table. Ți-am luat itemele. Mi-a luat itemele? Ți le-am luat eu. Stai. Doamne, ce în forță am început. Bun. Au! Du-te naibii skeleton! Te rog, mă, dacă ai ceva de mâncare, nici nu mai pot alerga. Eu de parcă am ceva de mâncare. Bă, dar tu pe unde? Stai că era să pic. Stai că orice de mine. M-am căcat pe mine de frică. No. Că mi-am luat damage. Ia bă, lumii! La apă. Au, care? Mamă, câți îs! Îs doi! Bă, nu știu dacă să mări sau dacă nu. Eu mă duc să-mi iau itemele. Așa e bun. Eu am risc viața pentru iteme. Bă, eu am găsit iron. Ai pickaxe. Nu, dar fac acum. Au, unde ești? Dar în afară că aud un zombie, tătui fain și tătui frumos. No, stai amu. Toporul! Stai, că n-am cum. Dă capul meu. Bă, vezi că îți e de subtul tău. Te văd! Sta pe jos. Îs alergat de un freaking Skelly. Stai să fac. Fugi! Du-te naibii. Du-te să te omor eu mai repede decât te omorât careva în viața ta. Unde-i? Unde-i, bă? Doamne, cât de frumos am du-te. început. Unde-i, mă? Vino aici. Te omor care- cu bățul ăsta. Eu care mi-am pierdut jumătate de inventar. Am jumătate de inimă. Doamne, ce-mi forță. Am o iară să începem de la început. Am găsit iron. Pe ăla l-am văzut și eu. L-am luat eu acum. No, bun. Bine, întrebarea este, ok, am ajuns aici și am luat ironul, dar întrebarea întrebătoare e cum este aici, fără să mor. Bună întrebare. Du-te, păienjenule! Mă omoară păienjenul. Nu, Du-te de aici. Ratangiule a ratat! A! Yes. Hai că mă bag în pământ. Știi că avea intrare de la chei fix aici. Bă, abia de văd ceva, dar măcar e bine că văd. Să știi că eu văd chiar foarte bine de la filtrul ăla. Că acum o și eu pe OBS. Bă, vezi că îs fix deasupra ta. Când m-am băgat în pământ, îs the caveman. Ești caveman, chiar că... Îmi cer scuze că vă distrug urechile, dar n-ai ce să faci! Bă, dați prea mulți! Vine ziua! Vine ziua! No, bun, hai că... Și să fac și un pickaxe. Ma, dar chiar că în cheifurile aia vor rămâne dacă nu-i omorâm. No, bun. Ieșim la suprafață. Eu încă mă chinui să-mi iau itemele.
care printre ele sunt și itemele tale, Leo. Da, mi-am făcut deja o sabie. Și un piche. Știi pe unde am intrat noi prima oară în cave-ul ăla? Da. Cam am nevoie de ajutorul tău să îmi recuperez itemele. Da. Dă-mi coa. Cred că am luat tot. Acum, întrebătoare, cum ies cu ele? Cum am intrat, nu? Salut. Fugi, că-s 4 acolo! Cine ne-a pus să venim în cave-ul ăsta, e întrebarea? Capul nu. Da, cel mai bun. Hai. Player of the game. Tai cu toporul, piatra. Stai. Nu o gândim noi logic. Haide, așa, bun. Măcar mă aleg și cu niște cobblestone să-mi fac o sabie mai bună. Eu fac modul scăriță. Care nu cred că... Nu, că eu am scăpat. Mă duc să... Stai, prima oară să vii și tu sus. Și după ce zici, mergem să vedem dacă găsim ceva porci. Ar cam fi o idee bună. Bun. Ok, deci aici e Face, nu bă! Nu-ți face Hai. nimic pe timp de zi. Nu? Nu-ți face nimic, nu știi? Dacă... Da. Păi așa, normal. Bă, ăla e cel mai normal pe aia și pe care l-am văzut eu. Ia-te după mine că eu am... Știu. Vacă! Porci! Porcile! Olea! Sonia! No, stai locului, mă! Am luat carne! Vită încălțată! Haide! Bun! Omor toți porcii care apuc! Și eu... E Crăciun! Haide! Porcu! M-a băgat în groapă! Asta s-a băgat după mine, ce prost e. Ia uite, Unde? am 5 carne. Mai e am unul, cinci- mai e unul. Am 5 carne. Pinge, nu... Au! Mă bun! Eu am carne. Hai acum să facem un furnace, cred că ar fi cea mai bună idee. Hai Bă, la ce spawn. șmecher, poți să distrugi. Unde e? Bă, Hai, vii cu mine la spawn, Leo. stai că mai avem încă un porc. Mă bun. Bă, sta! Câine, cuțu, bă! Ai oase? Eu am. No, dă-i! Dă-i la cuțu! No, bravo. Am avut două oase. Trebuie să luăm de ăsta. Dovleac. Dacă îi luăm, putem face felii de... să facem plăcini de dovleac. Bun. Și așa... Ioi, bă, dar plăcinta de dovleac atât de bună îi, mă. Știu. Hai să luăm cât putem, da? Bă, eu i-am cam luat pătăți. Porcu, bă! Ce cu porcul? Mi s-a stricat. Bun. Hai să vedem cum se strică. Bum! S-a stricat. Haide! Bun. Am înțeles. Ok, Hai mergem cam- înapoi la spawn. Stai că dacă toate aici au mină, hai să luăm piatră. Da, ne mină. Da, e un fel. Bă, mie place că eu am rămas fără... Am rămas fără sabie. Bă, cobblestone, nu cobblestone. Coal. Avem coal. El, că o să avem nevoie. Și acum vezi că ne întâlnim cu Demon. Dar nu, că n-are cum. Mai am durabilitate 80, nașpa. Bă, da, cât ca... coal avem aici. Bă, mie-mi zice cât dă carnea. Da. Raw beef dă 2 căpănele jumate și un căpănel jumate de saturation. No, bun. Bă, avem cam mult coal aici. Te aștept la suprafață, da? Asta e că trebuie să mai luăm pe ăștia. Și după... Se... Bă, da, încă mai ești nebun. Te ajut? Nu, că am terminat. Ok, hai.
Hai la spawn. Ba, avem cam vreo 13. Hai după mine la spawn. Hai să mergem. Mamă, cum se vede, ăsta o să vezi tu pe filmare cum se vede așa un beacon în sus. Îl vezi? Eu văd un soare. Eu văd o linie verde. Au. În Stai sus, că trebuie așa. să totuși că e carne crudă, Oh, lol! n-are bine la stomac. Ce mișto! Bă, mie mi-arată și când țin în mână, mi-arată cu copunele transparente când mi-ar umple. Iepure! Puiel! Unde-i? Apure! Apure! Ce facem? No, e cam mult. Ia, dă mie să văd cât dă. Pickaxe-ul? Doar abilitatea 33. Dă carnea asta de iepure să văd. Ia, poftim. Avem aici... Bun. Dar stai, bă, să-mi craftez și eu. La fel ca carnea de... De ăla. Bun. Aici punem două. Dar Îmi fac pickaxe din carne, ești nebun. bă, hai să fim sincer, survival-ul ăsta a ieșit cât de cât mai bine decât celelalte. Ba... Nu, stai. Să fiu sincer, ne avantajează foarte mult că avem și waypoint-urile. fapt că- Iară, au bun, să luăm și pe ăsta. Gata, am la col. Avem și aici. Bă, cum se face o torsă? Un băț și un col. Babu, Ai Optifine instalat. da. Păi atunci poți să ții mână și o să fie mai luminos. Eu zic să cam mergem, că na. Sunt la 50 de metri departare. Pe aici. Am picat în groapă. Eu zic că la spawn să ne facem și noi căsuța. Pe aici. Păi, putem face o casă de aia legendară de... Uite, hai să sară de care, bă. Uite-la. Mamă, fix pe waypoint, Leo. Uite, bă. Ăla e top de casă perfect. Ce casă perfectă, e toaletă direct, te duci aici, tai așa, gata, tragi. Să nu zic că poate... Acum hai să adunăm lemn. Hai să lăsăm gluma la o parte pe moment. Da, mai bine. Stai un pic. Să duce. Ok, fac eu un furnace, da? Ok, dar eu vreau să fac un toporaș. Bun. Așa. Equip tăpul. Da, știi că sunt caracterul tău 3D? Skill-ul tău 3D? Da, să vezi ce mișto ți arată. Hai că fac la făcut mâncare, ai ceva mâncare? Ce vrei să-ți o bag la făcut? Bă, am carne de vită, piele și 5 bucăți de carne de porc. Bagă-le mai bine pe astea. Păi, pe alea l-am băgat prima. Bagă-le pe alea și... Mamă, cât dă! Cât? 4 coponele full și aproape tot saturation-ul. No. O să ne țină de foame. Bun, hai prima oară să facem structura casei. Foarte frumos, îl avem pe constructorul Leo. Dacă nu știi cine e el, da, e cel mai bun constructor pe care l-am văzut. Credeți-mă. Leo, și știu de unde să nu și nisip. De unde? Stai puțin să facă mâncarea și plecăm după el, da? Să facem sticlă. Mișto perete. Stai să se bage așa. Și... Așa, mă bun. Super. No, păi, cam atâtea, cam atât material. Atât Ok. ne ajung. Mulțumesc. Și mai bagi și carnea de vită. Hai, vrei să mergem să luăm nisipul?
Da. Așa, nu. Hai după mine. Avem și carne, pe moment stăm în regulă. Da, până când intrăm în criză. Ar fi de să economisim din să nu ne umplem momentan până la full de tot. Ia, bă, apă. Nu, Nisip, bă! ia cât vrei. Am auzit un Enderman? Nu te cred. Ma... Îi? Da, în spate. A furat un Da, bloc. asta că suntem safe. Cât timp ne uităm la el. Nu cât timp nu ne uităm la el. Suntem acum pentru că, bă, suntem în apă. Da, chiar da. Eu nu os. Acum îs. Acum ești. Bă, eu am cam 26 de... Eu 31. Hai acasă. Mamă, hai să ne grăbim că vine noaptea. Serios? Da. Și ar fi... Oh, nu. Ar fi de bunișoară să... Cum să zic eu, să... Încercăm să omorăm mai mulți penjeni pentru lână, să facem lână. Eu... Nu, stai, nu lână. Da, ai nevoie de patru string. O dață. Da, ai nevoie de ață. Da, bun. Acum întrebarea întrebătoare, cum să fac eu perete? Că nu mai am material. Leo. Zi. Poftim. Mulțumesc. Bun. Mai am 8 lemn, vrei să ți-l dau? Da. Și 34 de plancuri. Da? Cât? 34. No, păi ne ajunge. Ia. Eu zic că ne ajunge. Ok, hai că avem... Facem și... Vezi că am băgat și iron-ul la... Am băgat și iron-ul la făcut. Ia aici nisipul. Acolo. Ești în regulă? Da. Construiesc la un casă. Saturation full. Totul bine, totul frumos. Bine, nu mai am full, fiindcă l-am regenerat. Dar cât îți cade, cât te regenerezi. Jesus. Cum se face ușă? Hai să facem o ușă. Păi fii atent. făcut. Păi, trei... Gata, făcut. Păi mă chinuia să te explic. Ușu. Nu e mare, e ok. No, bun. Am rămas fără. Hai că arată în regulă. Până acum. Stai să fac aici. Uite, fix aici un nou spawn. Ce spadă vine tu? Gata, am făcut un nou de ăsta. Ba, eu zic că suntem foarte bine. Momentan stăm pe spate. Să zis, mâine să încercăm să omorăm mai mulți penjeni. Sau noaptea Ok. asta. Ca să luăm lână, că aici e foarte greu să găsești animale, știi, nu? Da. Cred că vreau să fac ceva, dar nu știu ce vreau să fac. Ce să fac, un topor sau un pickaxe? Bun, am un stack. Nu fac un topor. Am... Ba nu, fac un Deci, pickaxe. am cam destui. Eu zic să și replantăm, că la un moment dat o să rămânem fără. Da. Hai că ne facem un acoperiș. Vai, și să vezi că poate o să iei toată casa foc, mă. De la? E la fulger. Aici ninge. Da. Bă, să luăm copper, să punem și noi paratrăsnet pe ea.
Da, bun. Am și ce ne trebuie nouă? Ah, Unde e nisipul? la mine, la mine. Da, bun. Ia de aici. 60 de bucăți. Eu 60, bun, bun, bun. Stai un pic, revin că mă duc să iau puțin copper. Ca Friday să nu ne trăsnească casa. Da, știu. Facem și noi un paratrosnet. E faină e casa. E cum ar trebui să fie, un pătrat. Ok. Nu chiar un 24 de pătrat, un bucăți. pătrat. Să spui când termini acoperișul să punem paratrosnetul. Hai să facem aici. Cred că mai fac un furnace, e o problemă. Nu. Că o să cam avem nevoie mai târziu sau mai devreme. Bă, eu cred că episodul ăsta o să aibă o oră. Crezi tu? Da, normal. Nu știu ce ca. Bă, mi s-o cam terminat de. Bă, mai facem doar o zi Da. și după închidem episodul și noi. O zi și o noapte. A, bun, am terminat cât de Bă, dar cât. stai, în noapte, eu zic că în episodul ăsta măcar să ne terminăm casa. Mai bine, da. Și după închidem. Super. Bun, atâta ne-a ajuns. Mai avem încă 53 de bucăți. Paratrăsnet, cum fac paratrăsnetul? Ok, Leo, Zi. unde ești? Ah. Uite, când ai terminat, pune asta pe acoperiș. No. 4 Mă bucăți. duc să mai iau puțin lemn, că nu prea mai am. Mă! Eu... Ce? Ce e ăsta, bă? Bă, ce e ăsta? Bă, dar și ăsta în asta? Că e un felici în apropiere. Ce fain, bă. Am intrat peste noi în casă. Needucat. Nemanierat. Bun, hai că mi-are... Da, nu mă mai duc în partea asta. Dar ce s-a întâmplat? Un scheletron. Și n-am de gând, n-am de... Vino înapoi la mine. N-am chef să am de-a face cu el. Stai să încerc un lucru. Dacă pun aici lemne. Vacă? Am înțeles, un zombie și un enderman, nu mersi. Leo ne-a ochit zombie, ne-a ochit zombiul. Vine cu A. Da. Ba nu s-a oprit. Bun. Eu... îmi pregătesc toporul. Bă, e mai bine mă duc acum să fim siguri. Du-te de aici, țigane! Noga, mi-a dropat un morcov. Mai bine, e superb chiar. Bă, mi-a dat un morcov, bă, ești nebun. Mamă, cât a cave-ul. Da, momentan mergem mâine să le explorăm. Da. Mai știi ca să... Uite un pension! Un pension! Mi-a dropat string. Bă, dacă trebuie să facem un chest. Nu, dă-i și gândește-te cum trebuie făcut un chest. Știi cum se face un string? Doamne, un string, un furnace. Da. Așa se face și ce să numai că cu lemn. Înseamnă că am nevoie de 4 bucăți de lemn. Bă, Leo, mai am nevoie de 2 bucăți de string. Și fac Și ăla, mă, ăla e rinic. Nu, e un ou. Doamne, un ochi de păian așa. E un wow. Ar fi de bunișoară. Să? Că știi cât o să avem nevoie să omorâm la penjeni.
Deci de-abia putem să facem o bucată de lână aproape. Nici o bucată de lână. Mai avem nevoie de, cred că... Bă, Mai stai avem- un pic, am văzut ceva în depărtare mergând. Dar nu zombie, gen mergând. Ok, scheleton. Da, cu păianjen, bă! Bă, stai că te duci, mă. Ori m-a luat Au paranoia, omorât- ori au am omorât- văzut eu prost. Bă, au omorât scheletronul, păianjenul! Bă, nu știu cum, dar cred că m-a luat paranoia. De ce? Mi s-a părut de parcă am văzut un zombie mergând foarte repede. Dar fiind și zombie de la mare. Nu mare, gen nu e copil. Zombiul ăla. Hai mă, frate, n-a dropat. N-a dropat. N-a dropat. Nu. N-a că trebuie să mănânc. Bun. Mi s-a părut, Leo, calmează. Ești prost? Băga-mi piciorul. Am gata perfectă de sticlă. No, bun. M-a fost Ultimul sticlu. Ia bă. Stai. Scheletron. Skeleton. Bă, Bă, domnule! Du-te de aici, bă! Nu bun. Bun. oase, mă duc să iau câinele. Da, bă, du-te Hai dacă la mai e câine. acolo. Hai la Bă, câine. dacă mai e acolo. Vii cu mine sau nu? Au. Hai că viu. No, te duci. Au. Salut. Hm? Salut. Da, hai cu tare. Nu. Da-te. Fix în același loc. Iară. Două. Zici că te-a blestemat cineva. Hai să-mi închem un carot. No, bun. Nu mi-a dat atât de multă viață. Uite un câine. Cuțu! Bă, nu, aia e o vulpe. Vulpe, bă! Vulpe albă! Nu mânca găinile! Găinile nouă! Altă vulpe. Mm. Unde-i cuțul? Cuțu nu mai e cuțu. Ce nu s-a transformat în vulpe? Probabil. Crezi tu? Dar bă, știi că și vulpea poți să îl faci ca animal de companie, nu? Nu. Cam poți din ce știu eu, da, cu carne de pui. O să aflăm noi mai târziu. Cu mituri și legende. Unde ești? Înapoi la bază. Ne vedem la bază. Na bun. Amu, hai să mergem să mai luăm încă o bucată de lemn. Bun. Asta e capis la ultima bucată de lemn. Vrei să ți dau pal... Așa nu s-a stricat. Bun. Hai să facem un chest. Stai. Prima oară punem asta aici și a 4 bucăți. Pum, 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 pum. Nu crafting table, bă. Pum, pum. Acum facem un... Mamă, ce frumos se lăsa copacul așa în aer. Bun, atunci hai să facem, că dacă mi s-o spar până la urmă să avem. Gata. Am făcut un topor de piatră. Ok, vrei să fac eu chestul? Mai bine fă tu. Bag momentan aici tot ce nu am nevoie de el, da? Bun. N-am nevoie de asta. Bă, Leo, știi care ar fi cea mai bună idee? Nu. Să facem o farmă. O fermă, doamne. O O fermă. farmă. Good language. Yes, very good. Și dacă facem o fermă, vom
Vom avea mâncare. Dar avem nevoie de apă. Și apa cam îngheață. Da, Vrei să... aia e Hai, problema hai să aici. încercăm. Ia, hai. Da. Bă, dar mă știa pe aia care curge acolo. Da. Hai la ea. Hai Ba, pic stai să că luăm- mai e apă și în partea să luăm asta. sticla. Stai că ultima bucată. Mă bun. Și-mi place că în carne. Bun, hai să mai tăiem lemnile astea și după Uite, urși polari. ursul polarus. Da. Ok, aia a fost un kill ușor. N-ai omorât? Nu e pure. Ah, Și și-a luat falling damage. Deci, tactic, nu l-am omorât eu. nu s-a omorât el singur. Exact. Doar l-am împins. Da. Uite, lavă, am găsit lavă. Iepuri! E pui. Da. Da, de ce vreau buton? Ce? Că, bă, hai că mai fac încă o ușă. Am trei Mă aleg bucăți de... încă vreo 3 uși. Am 3 bucăți de de o carne de iepure. Da? Da. Am găsit 2 de-astea de lavă. Mai plantăm, nu chiar aici. Mai plantăm aici, aici, să zic, aici, Mamă, câți iepuri, câtă mâncare am găsit! aici. Bă, dar până la urmă trebuie să ne uităm și după un village. Ne-am uitat, dar momentan stăm pe spate. No, bun. Ba, cred că știu ce o să fie următorul pas. Mm. La casa asta. Etaj. Și aia, dar prima oară trebuie ca să... Dar normal că se spărgea greu, eu dacă minam cu toporul. Am uite ce frumos mere. Am 4 bucăți de carne de iepure. Epule. Bă! Da? Am uitat? No, bun. Hai să mergem înapoi sus. Dar ce nervoși sunt ăștia, că sunt foarte mici, sar, fug. Sar, n-am nicio treabă. Normal. Mușcă, pișcă. Bun, hai că cred că mă apucam. Sau... Hai totuși. Nu, mai bine fac pe dinăuntru. Să nu mai merem noi pe ca săracii pe pământ. Bine, nu chiar pe... Adică să nu avem iarbă la noi în casă. Eu cred că jumătate de episod mă chinui să bat un iepure. Serios? Da. Bă, da, tu ai observat că abia devine noaptea. Și ce, dă-te în ceva de iepure. Frate, eu să încerc să nu mai alerg. No, bun, hai să mergem înapoi să mai minăm.
Wow, m-aș da și eu să intru așa pe ușă, normal și pic. Aveai, Casa este în renovări. Leo, aveai cabel în chest. Oh. O să avem mai mult. Ok, 30. o să stai că am nevoie de Punem cabel înapoi. Așa. și bețel. În chestul ăla luăm ce vrem, da? Mhm. Nu contează. Wow, cât plancuri avem noi aici. Știu, sunt multe, nu? Aha. Bă, dacă vrei ceva foarte bun de combat, ia-ți un topor, că ăla dă damage mult. Bun, 6 de-astea. Ai că acum vine noaptea. Hai. Am venit eu cu altă idee. Avem și o mică fermă. Foc. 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 Iată, Leo. Stai că fac aici. Nu mă... Facem renovări la casă. Bun. Foc, foc, foc. Foc. Foc, foc, foc. Bun, mai avem nevoie de încă 2 bucăți. Mai ai seed? Deci mai ai semințe? Eu am semințe. Poți... Câte? Foc. Am avut înainte semințe. A, păi l-am plantat eu. Uite un păianjen! What? Janjen. What? Un scheletron care aleargă un păianjen, care e pe păianjen. Asta că trebuie să văd. Ce ai? Tu te repede înăuntru. Eu, Lasă stai, minunile naționale. Hai înăuntru. Lasă minunile naționale. L-am omorât. Vino repede. Bun, hai repede înăuntru. Stai că avem nevoie de păianjen. A dropat string. Bun. Mai avem nevoie de încă o bucată și craftăm o bucată de lână. Vino aici. Ia stai că-ți dui. Gălățenii. Cam vine ăștia. Sunt în casă. Bă, pentru siguranța noastră. Îl vezi? Am semințe. Stai că vine. Îl atrage. Pac! Pac, ți-am furat viața. Ok, acum mă interesează să mai găsesc încă un păianjen. Stai că vine unul după tine. Mamă, one shot. Hai de aici. Creeper. Gata, semințe. Acolo. Eu. Da, cum ai făcut, mă? Ai sprat creeper-ul și... Taci. Drop. Eu, taci. Uite plata. Bă, dar nu că-s mai mulți. Unde? Ce... Uite, dacă vii pe aici, văzui, uite, un pitic de grădină. Unde, mă? Ia aici, bă. Hai să te tai cu toporul. Hai aici. Că avem No. nevoie de carne și e bună și L-am asta. cam omorât. E bună și aia, nu e cine știe ce. Zonghi, bă, zonghi. Bă, da, ți-a plăcut ăla scheletonul pe... Veniți aici, luptați-vă cu mine, fiți femei. Ți-a plăcut? M-a omorât. Vrei să iau itemele? De repede. Ca să te facă eu. Ți le-am luat. Și eu moș pe anjenul. Avem de lână. Avem de o bucată de lână. Dar abia o bucată. Ok, mâine e ultima zi. Că închidem. Nu! Unde am picat? Au. Ți le arunc acolo?
Nu. Poți să urci? Ei, unde e arcul? Iui! Scheletul! Au! V-ați cum ăla, cam asta e, cum să zic, cam o luptă pierdută. Îți dropezi un topor ceva? Da. M-a spawnat pe topal, bă. What? Ce? Un zombie cu topor și mai vine și noi ce. Da bine frate, când dai slowness. Da, unde e mă? Nici-o papă. Ia nasul ăsta. O boboi. Să-mi dai itemele. Nu, astea... Bă, dar din ce cauză ai bubuit, bă? Creeper. Creeper. Leo, hai acasă să-mi dai itemele. Oh, man. Dă și mie itemele. Tu pici în cea mai eu. Da, bu, stai că ți le dau mai bine aici în casă. A, înghețat apa. Acum nu mai e înghețată. Da, geamul e al tău. Pune... Astea, a, le pun în chest? Da, pune-le în chest. Asta e al meu, asta e al tău. Ți-am pus acolo în chest. Bun, de pure. Carne. Colul îl punem aici. Sapa e a ta. Sapă? Da. Eu n-am sapă. A, aia înseamnă că e a meu. Leo, mai am nevoie de încă două și facem un pat. Da, numai tu poți dormi acolo. Da, n-am zis că faci. Avem farma completată. Avem fermă. Ia uite, știu ce frumoasă e. Mă! Îți place? Frumos. Da. Da, totuși ai mai bine. Op. Păi mai trebuie să aducem apă. Încă o bucată de apă. Da, chiar că mi-ai văzut Da, găleata. nu. Bă, vezi că... Uite, vezi? A, e în regulă. Dă-și mie. Bă, eu spun să mergem repede înăuntru, nu mai ieși afară. Să nu ieși afară. Stai și ascunde-te. Uite-te ce e acolo, în față. Firar Creeper, mere, bă. gata, tu să fii. Vino mă încoa, tu cine te crezi, mă? Uite, Cine vezi? te crezi, mă? Ia. Du-te naibii de aici, boschetar! Vii la mine să ciordești, dar în rest de muncă nu vrei. Mă, bun. Gunpowder. O să facem bun. Dacă luăm ouă cumva și zahăr, putem face plăcintă de dovleac. Da, bă, găini numai în village cred că putem găsi. Păi, vrei să ne apucăm de explorat? Hai să ne pregătim că ne apucăm de explorat mâine. Sau chiar din seara asta. Mai bine din seara asta. Că mâine mai stăm puțin și închidem. Ăla. Ăsta. Nu știu, eu să zic carnea asta de zombie ca să avem măcar totuși că nu prea e sănătoasă. Cam ne omoară, dar măcar să avem ceva de mâncare acolo să fie. Eu să știi că am 6 bucăți de carne de iepure. Și o bucată de porc. Și un cartof. No, imediat se face dimineață. Ce zici, continuăm pe... Eu după asta. Continuăm pe... episodul viitor. Nu, păi asta. Prea Unde? Zombie, bă! Două stringuri, bă! Toți, bă! Avem aici o rest lapti. Două stringuri. Na bun. Ok, ești pregătit de plecat. Da. Eu zic să nu alergi. Totuși că cam... Ia tu carnea asta de acolo. Așa, hai să plecăm. Bun. Hai că ești pregătit. Am ghiozdanelul în spate și căști. Eu sunt pregătit, hai. Bun, hai. Hai
să nu alergăm, eu zic să nu. Hai să mergem să vedem ce e. Nu te uita în față. Ender. Slenderman. Cât timp ai țin... Dacă n-ai ținta pe el, ești în regulă. Ia acum pe el. Ce faci? Nu am belit pula. Du-te, sparge apă! Sparge apă, bă! Du-te, naibii! Orgasm! Leo, intră aici sub copac, intră sub copac. Du-te, bă! Ia mea te rog. Da, bă, ăla poate să te simte? A? Nu. Ăla te simte? Nu, da, dacă ți ținta pe el, da. Bă, Leo, s-o despawnat, nu? nu s-a despawnat. Nu. Iiii. No, păi, unde e misiile? Aici mi s-a Aici. Bun, aici. Așa. Iară mi-am pierdut level. Uite-mă toporul. Dă toporul, așa. Mulțumesc. Hai să continuăm. Eu zic să-l tăi de el și aia. Uite, sugarcane. Urci. Mu. Ăla nu-i porc. Du-te, bă! Du-te! Nu, ăla nu-i porc. Ți-am zis... Du-te, bă, că nu-i bine. Nu-i de bine. Du-te de aici, animal! Animalule! Du-te, animalule! Avem pește. What? Da, am somon. Lasă că... Lasă, bă, ai bun. Hai pe aici, să mergem pe aici, că poate pe aici găsim village ceva. Probabil. La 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 la. La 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 la. La la la. Ia bă, lavă. Da, eu zic să nu te arunci, că nu-i apă. Știu. Pup, pup, pup. Dacă e să mă opresc să mai alerg. Vai da capul meu. Munții, bă. Everest. Muntele Everest. Ne urcăm pe aici și vedem de sus, dacă e ceva. Da. Că bă, ăsta chiar că e înalt, ăsta e frumos, mă. Bă, munții ăștia mi-aduc aminte de prima mea lume de Minecraft, unde mi-am făcut o casă pe munte și am săpat în munte ca să ajung la ea, pe Bedrock. Băi, acum mă gândesc dacă ne... A, dar stai că ai tu waypoint pe casă. Da, am. Somonul ăsta, mamă, cât de slab e somonul crud. Crud, da. Da, atunci când este pregătit, eu zic că nu mai e atât de slab. Da, e bun. Ia bă! Ui! No, du-te, naibii! Hai să-ți dau cu pasa. Du-te de aici și tu. E de mine, mă. Ok. Nu, ăla nu dropează nimic. Să dau pește, nu? Da. Bă, nu prea cred că vom găsi un village. Nu crezi? Tem cave. Hai să nu ne... Momentan, hai să mai explorăm. Dacă găsim un village, oricum nu mai avem timp, o să-l explorăm în episodul viitor. Da. Care nu știu când va ieși, că duminica am o grămadă de treabă. Săptămâna viitoare. Cred. Sâmbătă mai mult o să postez, fiindcă am treabă multă. Eu te Bă, mi-e nori. place că noi suntem deja la nori. Bă! Ce-ai găsit? Ce asta, bă? Asta e portal!
Da. Portal stricat. Are ceva chest. Da, Nu. are. Are. Da, unde? Păi e acoperit. De zupudă. Nu, trebuie să fac bună. Mare grijă că poate... Au. Scuze. Ai găsit? Nu. Nu. Ia goldul. Da, n-am pickaxe de care îmi trebuie la mine. Dar de care îți trebuie pentru gold? Iron. Ei. Noi Da, hai avem să... iron, dar nu avem iron pickaxe. Eu am, dar l-am lăsat acasă. Nu. Hai să ne întoarcem să închidem episodul, facem și noi outro. Da. Hai să ne întoarcem. Leo. No, bă, stai să mănânc încă. Ce bine e să mă simt constipat. Bun. No, hai să mergem acasă. Uite o capre. Ia, ai grijă. Emerald, bă! Emerald! Emeralde, bă! Uite-le ia. O să le iei. Dar n-am pickaxe. Păi al meu s-a spart. Deci, hai să plecăm. Ce crapă. Dar foarte greu. Da, bă, bine de știut că măcar acolo avem emerald. Numai unul singur acolo o să fie. Capre. Să ai grijă la alea. Și din ce cauză zic lucrul ăsta, nu? Da. Ce faine-i priveliștea de aici. E, nu știu. Hai că mai avem mult, 380 de metri. No, bun. Uah! Eu mi-am luat Op. pic de damage pe aici. Hop, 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 hop. Au. Wow. Dubi dubi duba dubi dubi du. Iepure. Eu nu, alea că nu vreau să-mi scad sangarul. Ia ce să-ți fut un pul. Bă, dar ăsta abia de-l poți prinde. Bă, ce iepure e ăsta, bă? Ăsta e ce cam. Ăsta e... Hai să-l lăsăm în pace, că e prea puternic. Sincer. Mergem așa ușurel, mai admirăm și prin jur. Frumos. Ia bă, da, cât am untele în dreapta. Da. Mamă, cât am untele! Mergem în episodul viitor, mai explorăm. Da. Dubi dubi duba dubi.
Uite, în față. Da. No, căsuța noastră. Hai să lăsăm tot și fac outro. No. Bă, hai că am progresat astăzi foarte mult și foarte bine. Ok. Hai afară să facem. Bun. Eu am fost Alex și el Leo. Ne vedem la episodul viitor. No, Hai, mai la bine revedere. La revedere!